Ținte când am făcut panoramă, văd. Mai filmat căruța cu asta. Îmi băia piciorul, mai ceva ca la țară, municipiu, Negidiaci. Că ăsta se poate numi municipiu, ia zi. Panoramă de municipiu. Este... În 2010. Cu zavodul. Ce cu zavod? Cu zavodul e cel mai veleț. Șosea. Drum negru, domne, drum negru este. Este frate. Dar știi ce cauză nu asfalt? Dacă cauză asta cu gaze. Adică trebuie să-și ia maxim 5 ani de zile. Ce cu gaze, mă? Fără să astupă. Mă, dă-te, mă, cu gazele tăre, că vine cu altă conductă, îmi bag pula în conducta lor. Uite cum merge biciclistul pe ocolește gropile, apele. Intră în apă, așa. Să dai vedetă, te faci pe tine. Dar cum se vede în Medidia în 2010.